Lădița de aur, basm popular rus. De mult de tot, pe vremea poveștilor, un flăcău a dat odată peste un vultur rănit de moarte. Văzându-l, voinicul l-a luat acasă cu hotărârea să-l vindece. Cu fel și fel de ierburi, în scurtă vreme, rănile vulturului se tămăduiră, dar cu cât mergea spre însănătoșire, pasărea devenea tot mai flămândă și dacă la început mânca temir ce, acum nu se mai sătura cu nimic. În ziua în care flăcăul nu mai a avut ce să-i dea să mănânce, pasărea prinse grai omenesc și vorbi, spre uimirea voinicului. Îți mulțumesc, om bun. Știi tu pe cine ai scăpat de la moarte? Cum pe cine? Pe un vultur. Se cuvine să afli că eu nu-s vultur de rând. Sunt împăratul păsărilor. Hai cu mine, omule, să te răsplătesc. N-am nevoie de nicio răsplată, da. Averea pe care o aveai ți-ai irosit-o ca să-mi dai mie puterea pierdută. Ți-a rămas bătătura săracă, asemeni culmilor sterpe. De aceea trebuie să mergi cu mine. Da, e drept că pe aici nu mai am niciun rost. Urcă-te pe spinarea mea și ține-te bine. Vom porni cu iuțeala gândului. Ce spui, flăcăule? Nu zburăm prea aproape de soare? Fii fără grijă, împărat al vulturilor. Chiar dacă soarele dogorește, bătaia aripilor tale mă răcorește. Hei, dar acum, flăcăule, nu zburăm prea aproape de lună. Nu te încheață razele ei reci. Zboară mai departe, împărat al vulturilor. Chiar dacă vrea să mă cuprindă frigul, căldura trupului tău mă apără. Pământul, voinice! Ca o pâine mare și frumoasă. Și acum? Ca un măr. Ca o boabă de strugure. Ca un bob de miere. Au zburat mult cei doi prieteni, atât de mult încât au pierdut firul vremii. Iar într-o zi... Ce se vede, voinice? Înaintea noastră se întinde o împărăție ciudată. Copacii sunt de aramă, drumurile de aramă, apele de aramă, viețuitoarele de aramă, iar acolo înainte un palat cu totul și cu totul din aramă. E împărăția surorii mele celei mari. Vom poposi la ea. Te va ospăta cu fel de bunătăți și te va duce apoi în visterie. Tu să nu-i ceri bogății, ci doar lădița de aramă. Rostind vorbele acestea, vulturul a coborât pe pământ în fața palatului. Dar sora cea mai mare a vulturului n-a vrut să-i dea flăcăului lădița de aramă. Atunci vulturul s-a supărat și a izbit o singură dată cu ciocul în lădița de aramă și întreaga împărăție s-a făcut scrum. Iar sora lui cea mare a rămas la fel de săracă cum rămăsese flăcăul după ce l-înzdrăvenise pe vultur. Luându-și din nou zborul, cei doi prieteni au pornit iar la drum. Au mers ei multe vreme. Ce se vede, voinice? Altă minune, o împărăție de argint. Ea surorii mele celei mijlocii. Apele sunt de argint, câmpul și florile la fel. Da, până și vietățile din codru sclipesc argintul. Aici stă sora mea cea mijlocie, să-i cer lădița de argint.
Dar nici sora mijlocie n-a voit să-i dea flăcăului lădița de argint. Și vulturul, izbind cu ciocul în lădiță, a prefăcut împărăția în scrum, iar sora cea mijlocie a rămas și ea săracă, asemeni celei mari. Și din nou vulturul s-a înălțat în văzduh cu flăcăul și a pornit în zbor. Acum vom merge la sora cea mică, care are o împărăție de aur, nu? De unde știi? Se zărește în depărtare. Da, acolo totul e de aur. E cea mai frumoasă împărăție din lume. Și ei, la fel ca și celorlalte, să-i cer lădița. Lădița de aur. Tu l-ai scăpat de la moarte pe fratele meu. Nu e pe lume răsplată pe care să o ceri și eu să nu ți-o dau. Crăiasă mândră, eu altă răsplată nu vreau decât lădița aceasta de aur. Ți-o dau, dar să știi că nu e un dar de rând. Când vei ajunge acasă vei vedea. Să nu deschizi decât în țara ta și numai atunci când vei fi singur. Și mai ales să nu o înstrăinezi, că voi afla și mă voi mâhni tare de tot. Mare și nețărmurită bucurie mi-ai făcut, surioară, dăruindu-i lădița de aur. Să fie sărbătoare! Să cânte lăutele! Să curgă vinul din belșug! Să se pregătească cele mai alese bucate! Să petrecem și să cinstim acest scump oaspe, care de azi înainte îmi va fi ca un frate. Multe zile și nopți au petrecut în împărăția de aur a Mezinei. Ba se părea că va fi și o nuntă, că vedeți voi, flăcăul nostru și Mezina se îndrăgiseră unul pe altul. Trebuie să mă mai duc odată pe meleagurile mele. Nu știu, m-a apucat dorul. Hai, rămâne sănătoși. Cu bine, voinice. Și ține minte, nu deschide lădița decât în țara ta. Să vii voios înapoi. Drum bun, drum bun. Și flăcăul a pornit spre casă. A trecut prin nenumărate împărății și de multe ori s-a uitat la lădița de aur. Parcă cineva îl tot îndemna să o deschidă. Când încerca însă, auzea parcă glasul fetei și atunci pornea mai departe spre meleagurile copilăriei. Ispita însă îl birui. Într-o zi, pe când ajunsese în poiana cerbilor de argint, chiar la hotarul împărăției de unde plecase cu vulturul, deschise lădița de aur. Măria-ta! Măria-ta! Ce s-a întâmplat, sfetnice? Să nu te miri de ce ți-o spune și să nu mă pedepsești. Dar în poiana de la marginea împărăției tale s-a înălțat un palat de aur, mândru și lucitor cum nu mai găsești altul. Ce tot vorbești acolo? Cum poate oare fi pe lume un palat mai minunat ca al meu? Palatul tău e o sucărie pe lângă palatul flăcăului din poiana cerbilor de argint. Ce flăcău? Nu am auzit de un asemenea împărat. Nici nu e împărat măcar, dar l-a răsplătit mai marele păsărilor, dându-i lădița de aur. Ce-mi pasă mie de lădița lui? Eu am sipete de aur și nu unul, e visteria plină. Toată visteria ta nu prețuiește nici cât jumătate din lădița flăcăului. E o lădiță vrăjită, Măria ta. Când o deschizi, se aude cea mai fermecătoare cântare și ca din pământ răsar un palat cu totul și cu totul de aur. Ei, ce spui? Un palat de aur? Cu slugi nenumărate, cu trăsuri și cai de aur. Am văzut cu ochii mei și am auzit cu urechile mele cântarea. Cum m-ai îndrăznit să-ți clădești palatul acesta pe pământurile mele? Să-mi fie cu iertare, Măria ta. N-am știut. Iată plec, îmi iau lădița, o închid și plec. Hei, unde pleci?
Și unde-i palatul? Care palat? Lădiță, Maria ta, asta e lădița fermecată. Palatul de aur! Nu fă pe prostul! Hai, deschide lădița! Hai, repede! N-auzi ce spune Maria sa? Deschid-o, că de nu... Oșteni! Luați lădița și o duceți la mine în palat, iar pe el... Lanțuri! Colo sus, în creasța muntelui! În biciul vântului, în dogoarea soarelui, în bătaia ploii, a fost înlănțuit voinicul nostru. Iar împăratul a ferecat lădița în visterie. Dar pentru că lădița era fermecată, Mezina a aflat. Și-o porni atunci și ea pe calea străbătută de Flăcău. Odată cu lădița, Mezina își dăruise și inima ei voinicului. Și unde era el, trebuia să fie și ea. Sosi dar la palat. Împăratul, văzând-o atât de frumoasă, pe loc vrut să o ia de nevastă. Să știu de bine că voi sta sclavă la palatul tău toată viața, dar nu te iau de soț. Soț va fi cel căruia i-am dăruit lădița de aur. Lădița e a mea și e aici în visterie, deci tu o să-mi fii soție. Nu ție ți-am dăruit-o, ci altcuiva. Nu-i Flăcău viteaz. Flăcău e sus în lanțuri. Poate că s-a și prăpădit. L-au mâncat vulturii. Auzi? Auzi? Ce mai zici? Ești hrăpăreț, urât la suflet și hain. Sfetnice, în turnul palatului cu ea. Să stea închisă până ce i-or veni alte gânduri. Și-a închis-o sfetnicul pe Mezină în turnul palatului, unde din zori până în zori ofta și lăcrima. În vremea aceea, Flăcăul se chinuia înlănțuit pe creasta celui mai înalt munte. Ziua îl ardea focul soarelui, iar noaptea îl îngheța frigul lunii. Până când, într-o seară, auzi fâlfâit de aripi. Ai venit, frate vulture? Am venit, dar tare-a nevoie. De când lădița de aur e în mâinile împăratului, toată puterea mea se istovește în preajma palatului. Greu mi-a fost să ajung până aici. O, bine că ai venit. Dar Mezina, pe Mezina ai lăsat-o acasă singură? Vai mie că n-am ascultat de vorbele ei. E și ea aici, biata, închisă în turn de împărat. O, nechipzuitul de mine. Și acum ce fac? Ce să fac, vulture? Iată, ești liber. Pleacă în țara ta și fii fericit tot restul zilelor tale. Dar cum o să mă duc? Nu, nici gând. Rămân aici cu tine să o scăpăm pe Mezină și să luăm înapoi lădița de aur. A nevoie lucru, voinice. Tare a nevoie. Lădița e zăvorită în visterie. Mezina închisă în turnul palatului. Multe zile și nopți am încercat să o scap de acolo, dar în zadar mi-a fost casna. O, din pricina mea a căzut în robie. Nu, trebuie să o scăpăm. Dar cum să ne apropiem de palat? Arcașii stau de pază cu arcurile întinse. Mai marele sfetnicilor a dat poruncă aspră ca toate cuiburile vulturilor să fie stricate și vulturii uciși. Ia, să ne sfătuim mai întâi. S-au sfătuit cei doi toată seara și noaptea toată. Când răsări soarele, Flăcăul porni spre palatul împărătesc și se tocmi slugă la bucătărie. În scurtă vreme s-a dovedit a fi harnic și priceput. Poate prea priceput, pentru că mai marele sfetnicilor l-a luat de grabă la ochi, de parcă îi spunea lui inima ceva. Maria ta,
Mie nu-mi place deloc cum arată bucătarul cel nou. De ce, sfetnice? E leneș și încrezut. Băut că e un lăudăros fără pereche. Da, cu ce se laudă? Chiar el spunea că el singur poate într-o singură noapte să taie codrul cel bătrân, să stivuiască lemnele și să scoată rădăcinile. De pe pământul pe care îl va ara și semăna, va culege în zor grâu, îl va măcina și va coace aluaturi din cele mai gustoase. Chiar așa s-a lăudat? Chiar așa, Maria. Atunci poruncește ca mâine să mă ospăteze cu aluatul copt din grândele pe care le va culege de pe locul unde se întinde ascodrul cel bătrân. Am înțeles, Maria ta. Și dacă nu... Dacă nu, tăieți capul. O să-i tăiem, Maria ta. Cred că v-ați dat seama că din adin se lăudase Flăcăul în felul acesta. Vroia să capete încrederea mai mare lui împărăției pentru a putea ajunge la lădița de aur. Nenorocire, Maria ta! Deci i-ai tăiat capul? Da, de unde? Flăcăul a făcut întocmai cum s-a lăudat. Iată aluaturile. Atunci unde e nenorocirea? Dacă ai izbutit, înseamnă că e destoinic. Pune-l mai mare peste toate slugile mele. Și mai departe, Flăcăul s-a dovedit a fi la fel de iscusit. Amar s-a mai cătrănit sfetnicul, văzând că i-a ieșit pe dos lucrătura. Fierbea și nu știa ce să mai născocească ca să scape de voinic. Și-a chinuit el mintea lui neroadă, dar degeaba. Într-o zi, Flăcăul s-a înfățișat însă în fața lui și după câteva clipe, sfetnicul alerga pe sălile palatului spre tronul împărătesc. Flăcăul acela iar s-a lăudat, Maria ta. Iar? Cu ce, sfetnice? Te pomenești că dacă e așa de stoinic, îl pun până la urmă în locul tău. Cu ce s-a fărit el acum, nu s-a mai descurcat. Ia, spune, sunt tare nerăbdător. Și că poate țese din razele lunii un năvod care, cufundat în valuri, pescuiește pești de aur. Așa? Da. Ei bine, mâine în zori vreau să fie toată sala asta plină cu pești de aur, prinși cu năvodul țesut din razele de argint ale lunii. Dacă nu... Știu, Maria ta, îi tai capul, lasă pe mine, îl tai negreșit de data asta. Maria ta, nu mai avem unde pune pești de aur. 100 de care a adus afurisitul. Sclipesc de-ți iau ochii, Maria ta. Ei, ce zici, fetnice? Să-i tăiem capul? Păi, Maria ta... Pe Flăcăul ăsta să-l pui mai mare peste toate străjele mele. Ai înțeles? Am înțeles, Maria ta. Și din nou puse la cale Flăcăul să ajungă la urechea împăratului câteva vorbe care aduceau alăudăroșenie. De data asta însă, împăratul l-a chemat să audă chiar din gura lui minunea pe care sfetnicul i-o adusese spre știință. Am auzit că iar te-ai lăudat. Asta nu e laudă, Maria ta. Pot să meșteșugesc într-o noapte o corabie în care se încapă toți cei de la curte. Chiar așa? Pe ce ape va putea corabia ta? Corabia va zbura printre nouri spre soare și înapoi. O corabie zburătoare? Da. N-am mai auzit de asta. Acum poate un om să făurească o corabie zburătoare. Ce spui, sfetnice? De data asta îi tai capul, Maria ta. Să încerce, Maria ta. Să încerce și dacă poate... Auzi, voinice? Încearcă, iar mâine în zori vino cu ea în fața palatului. Dacă nu... În taină mare, Flăcăul a meșteșugit corabia aceea ciudată de tot. În fundul ei s-a așezat împăratul vulturilor, în așa fel încât
doar aripile să-i rămână în afară. Era mare și grea corabia, dar și mai mare era puterea vulturului. Dimineața toate pregătirile erau gata. Ia uite minune sfetnice, ce zici? Îți place? Da, măritale. Mie da. Dacă și zboară, îl pun pe voinicul ăsta pe același rang cu tine. Hai, flăcăule, pornește-ți corabia, că ai oaspeți pe însuși împăratul, pe mai marele sfetnicilor, pe toți curtenii. Dă-i drumul să zburăm spre soare. Am înțeles, măria ta. Să pornim! Ce vezi, sfetnice? Alte țări și alte împărății minunate. Mai sus, flăcăule! Așa e, mai sus, mai sus, mai sus! Vom stăpâni noi toate împărățiile de pe pământ. Eu voi fi sfetnicul cel mai mare, nu, Maria ta? Nu te-a plecat prea tare să nu aluneci. Cum să nu mă plec? Vreau să văd tot, Maria ta. Aoleu, cat, Maria ta, cat! Să oprim! A căzut mai marele sfetnicilor. Nu-i nicio nenorocire, flăcău. S-a plecat prea tare. Dar de unde? I-am făcut eu vânt. N-ai auzit că se voia să fii tot mai mare, poate și decât mine. Ducă-se! Să coborâm, flăcăule, hai să coborâm, e prea cald. Prea ne-am apropiat de soare. Ei, flăcăule, n-auzi? Să coborâm. Nu pot, măria ta. Nu mai ascultă corabia. Nu-i pot opri aripii. Dar fă ceva, mă topesc, ne topim, vai de mine. Și de ce se cutremură? Încerc să opresc, măria ta. Oprește-o, te fac mai mare peste sfetnici. Îți dau jumătate din împărăție, îți dau jumătate din misteria mea, îți dau... Dar vulturul a mai dat o dată și încă o dată mai puternic din aripi și apoi s-a întors cu fața spre soare, răsturnând schelăria corăbii și pe toți cei din ea. Pe flăcău l-a prins din prăvălire, l-a așezat din nou pe grumaz, ca la începutul poveștii noastre, și apoi ușor s-a lăsat în zbor dinaintea palatului. Au descuiat ușile turnului în care era închisă mezina, au luat din visterie lădița, apoi, urcați pe spinarea vulturului, au plecat la casa băiatului. Aici flăcăul a deschis din nou lădița de aur și a răsărit pe dată în locul bordeiului un palat cu totul și cu totul de aur. Și după aceea s-a încins o nuntă căreia i-a mers vestea până în zilele noastre. Să fie liniște în cetate. Cel ce va tulbura somnul slăvitului împărat va fi spânzurat în piața cea mare. E miezul nopții. Să fie liniște în cetate. Preamăritul nostru împărat doarme. Poate că povestea aceasta nu s-a întâmplat niciodată. A născocit-o vântul, jucându-se într-o seară printre ramurile unui copac tare bătrân care străjuie marginea drumului. A auzit-o de undeva copacul cel bătrân cu trupul ros de vreme. Cine știe? Eu cred că a fost vântul.
firul povestirii se dea până undeva într-o împărăție fără arbori și păsări, fără cântece și veselie, cu oameni veșnic posomorâți, trăind în căsuțe sărăcăcioase. În cetatea de scaun, opaițele se stingeau înainte de miezul nopții și lumea se cufunda în beznă și tăcere. Pasămite, stăpânul acelor ținuturi dăduse poruncă strașnică: să se taie toți copacii, să fie stârpite păsările. Cel ce va îndrăzni să tulbure liniștea împărăției mele, dând frâu liber glasului, să fie pedepsit cu moartea. Slujitorii vegheau zi și noapte ca porunca împăratului să fie îndeplinită. Dar iată că într-o seară, cu puțin după miezul nopții, trecând pe ulița meseriașilor, din spatele unei ferestre luminate de un opaiț, auziră un cântec. Ascultă, în cocioaba asta cântă cineva. Dar parcă n-ar fi voce omenească. Ce-mi pasă? A fost călcată porunca preaslăvitului nostru împărat. Să nu mai pierdem vremea. Omul dinăuntru trebuie dus la închisoare și mâine de dimineață se va legăna în ștrang. Hei! Hei, deschide! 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 Îndată! Vai de păcatele mele! Dar ce s-a întâmplat, cinstiți slujitori? Tocmai ațipisem. Cine ești tu, bătrânule? Un meșter olar. Ascultă, omule. Da. Din casa asta s-a auzit un cântec. Uite de la fereastra de jos, luminată cu ropaiți. Cunoști porunca împărătească? N-am nicio vină, oștenilor. Eu nu știu nimic. Acolo jos stă ucenicul meu, un flăcău pe care l-am primit din milă ca să învețe meseria. El trebuie să fie vinovatul. O să vedem dacă e adevărat ce spui. Da. Tu m-a îndată la el. Da, poftiți pe aici. Iată-l. Nelegiuitule, tu ai îndrăzit să tulburi liniștea cetății acum în miez de noapte? Nu eu. Păsările acestea de lut. Ascultați ce frumos cânt. Încetează! Vrei să fim spânzurați cu toții? Ai cutezat să înfrunți voința împăratului nostru. Știi ce te așteaptă? Da, prea cinstiți slujitori. Și sunt gata să-mi primesc o sânda. Dar nu puteam trăi fără cântecul păsărilor. Au fost ucise toate pe întreg cuprinsul împărăției. Eu le-am făcut aici din lut și le-am dat glas să cânte. Priviți numai ce frumoase sunt și ce grai minunată. Ascultă, bătrânule! Strânge jucările astea blestemate și strivește-le sub picioare! Meștere, nu! Să nu mai rămână nici urmă din ele! Nu! De ce faceți asta? Meștere, de ce faci asta? Așa, puneți-le în fiare! În zorii zilei o să se împlinească dreapta judecată! Haide! Pentru că a călcat porunca înaltului nostru stăpân, ucenicul meșterului olar va fi spânzurat în piața cea mare, când soarele se va înălța de 3 suliți, către toți locuitorii cetății. Pentru că a călcat porunca înaltului nostru stăpân. Mi-a mai rămas atât de puțin de trăit, cât o fluturare de aripă. Dragile mele păsări, cât aș vrea să vă mai aud glasul. E așa de pustie lumea fără voi, chiar dacă erați făcute din lut și glasul vostru era abia un firicel de cântec. Închideam ochii și mă închipuiam într-un crâng minunat, unde triluri meșteșugite de privighetoare urcă până în slăvile cerului. Dar ce e asta? Se aude parcă ar fi aievea. Da, simt și mirosul florilor din jur.
Nu se poate, visez. Sufletul mi se umple de bucurie și pace. Cine m-a vrăjit? Cine? Aud pași. Se apropie cineva. Nu te speria, flăcăule. Sunt fata împăratului. Tu? Ești atât de frumoasă. Aș îngenunchea în fața ta, dar lanțurile îmi înconjoară trupul. Auzi? Tot palatul răsună de cântec. Ce minunată vrajă. Nu aud nimic. În jurul nostru e o tăcere de moarte. Nu se poate. Glasurile vin din toate părțile, ca o adiere de vânt. Ascultă, domnița mea. Simt cum mă topesc ca un bulgăre de zăpadă. Vântule, ia-mă și du-mă departe. Risipește-mă pe țarin. Vreau să fac pământul să înflorească din nou. Nu auzi nimic. Nici măcar o șoaptă. Oh, ce păcat. S-a risipit vraja. Ce păcat. Mai ai foarte puțin de trăit. Spaima ți-a întunecat minții. Nu, a fost Aevea. Ucenicule, am venit la tine mânată de o curiozitate neînțeleasă. N-aș îndrăzni să o spun nimănui. Aș vrea să aud și eu un cântec. Domniță, îți primejduiești viața. Dacă ai să-l auzi, o să-ți umple inima și n-ai să te mai desparți de el niciodată. Fără să vrei, o să-ți înflorească pe buze. Și atunci o să fii pedepsită, fără milă. Nu mi-e teamă. Ascultă-mă, domniță. Deși cântecele sunt făcute tocmai pentru făpturi minunate ca tine, te-aș avea una din acele păsări de lut pe care le-am meșterit în casa bătrânului olar. Dar e prea târziu. Ucenicule, oamenii au început să se adune în piață. Soarele de 2 sulți deasupra pământului. N-ai să mai auzi niciodată un cântec. În toată cetatea aceasta moartă, înghețată, nimeni nu va mai fi mângâiat de o rază de speranță. S-a sfârșit. Nu se poate, nu se poate. O să cad în genunchi înaintea tatălui meu și am să-l rog să-ți cruți viața. Nu vei putea să-i oprești brațul răzbunător. Atunci am să fiu alături de tine. Domniță, nu! Oprește-te! Domniță, unde te duci? Bate de seamă! Alergi spre moarte! Tată, îndură-te de omul acela, de ucenicul olarului. De ce ți întorci privirea mânios? Nu vrei să-l ierți? Pentru ce? Fie-ți milă de mine. Dacă îl răpui, lovești și în fata ta. Tată, omul acesta a vrut să sădească flori, să împodobească crengile cu păsări. Ce vină se ascunde în asta? E osândit. De ce? N-ai să înțelegi niciodată. Dar dacă va rămâne în viață, voi muri eu. Du-te, fata mea, și învață să asculți orbește pe tatăl tău. Tată. Altfel s-ar putea să-i stârnești mânia și mânia lui va fi neîndurătoare. Și a plecat fata de împărat cu inima sfâșiată de durere. Simțea o dorință nestăvilită să afle ce taină ascunde ucenicul meșterului olar. La marginea cetății și-a adus aminte de cuvintele lui. Dacă aș mai avea una din acele păsări pe care le-am meșterit în casa bătrânului olar. Fără să mai piardă o clipă, s-a îndreptat spre ulița meseriașilor. Bătrâne, unde sunt păsările de lut ale ucenicului tău? Iată-le, stăpân, praf și pulbere. Le-am strivit sub picior. N-a mai rămas niciuna. Sunt mute ca pământul. De ce ai făcut asta? Am avut poruncă. Nu m-am putut împotrivi, stăpână, deși avea un glas minunat. Eu l-am auzit. Tu ai meritat să atârn în ștreang, bătrâne socotit. Nu mă osândi, domniță. Mi-a fost teamă pentru împătrânețea mea. Dar acum aș da orice să le mai audă. Prea târziu. Soarele e de 3 suliți. Stăpână, să mergem în piață. Am să încerc să le vorbesc oamenilor. Mâinile mele nu sunt în stare să meșteșugească păsări de lut cu glas minunat. Dar poate că îl vor putea apăra pe tânărul acela. Am să iau asupra mea totul, domniță. Prea târziu. Ești gata, ucenicule? Da, Maria ta.
Luați-l! Trâmbițele să vestească în toată împărăția că dreapta judecată s-a împlinit. Ce se întâmplă acolo? Stăpâne, fiica ta și meșterul Olar vor să-l scape pe ucenicul acela blestemat. Cum? A smut mulțimile împotriva ta. În temniță cu ei! Meșterul Olar strigă în gura mare că el poate face alte păsări de lut mai măiestre în cântec. Să-i se taie capul! Iar pe ucenicul acela spânzurați-l mai repede! Dar în clipa când ucenicul meșterului Olar fu adus în marea piață a cetății, se stârni un vânt năpraznic. Acoperișurile caselor începură să tremure, porțile să scrâșnească jalnic, oamenii fură acoperiți de un nor de praf gros. Razele soarelui abia mai pridideau să răzbească prin vălul opac, apoi pieriră cu totul. Cetatea se cufundă în beznă. Să fugim, tânărul ucenic de Olar e un vrăjitor! Vrăjile au căzut la pământ! Acoperișurile caselor au fost mulse și plutesc prin aer ca niște aripi mari de păsări! Păcatul se înălță! Vântul pustiește totul! Și deodată glasurile se stinseră. Oamenii încremeniră ca niște stane de piatră, acoperiți cu firișoare strălucitoare de praf, din cap până în picioare. Toată cetatea părea cufundată într-un somn adânc. Ei, ucenicule, trezește-te. Ai căzut și tu în pânzele vrașei mele. Trezește-te. Sunt eu, vântul. Unde mă aflu? În piața cea mare a cetății. Privește în jur. I-am prefăcut pe toți în stane de piatră. Am venit să te ajut. Îți mulțumesc, bunul meu prieten. Numai tu mi-ai ascultat cântecele. Le-am purtat pe aripile mele și pe alte meleaguri. Auzindu-le, păsările au prins să le învețe, izvoarele să le murmure. Vino cu mine. Unde? Am să te duc în împărăția mea, unde și pietrele cântă. Fetele mele vor să-ți audă viersul. Am să-ți dau de soție pe cea mai mândră dintre ele. Haide, să mergem! Făt frumos, lasă-mă să-ți spun mantia țesută din fiere de raze. Iată, ți-am adus lăuta bătută în diamante. Vrei să ne cânți? Mai întâi, gustă din pocalul acesta. E plin cu roa strânsă de pe cele mai frumoase flori de câmpie. Zefirule, adie un pic ca să-i răcorești fruntea. Cântă și veselește-te, făt frumos. Nu pot. Iertați-mă, frumoase zâne, nu pot. Mi-e inima grea. De ce ești trist, iubitul meu prieten? Nu te simți bine la noi? Fetele mele te-au obosit cu glasurile lor. Ați fost foarte buni cu mine. Vă mulțumesc din toată inima, dar aș vrea să mă întorc în cetatea mea. Ce tot spui? Îți stăruiesc viață veșnică, bogății pe care o minte omenească nu le poate cuprinde, pe cea mai mândră din fetele mele. Nu te mânia, vântule, dar nu pot sta departe de oamenii din cetatea mea. Gândește de bine, ucenicule. Oamenii aceia te-au osândit. Nu ei, ci împăratul cel hain și slujitorii lui. Vântule, împlinește-mi, rogute, o singură dorință și te voi slăvi în veci. Prefă-mă într-un lac cu unde de argint. Dă-mi glas de ape și adu-o pe domniță în preajma mea. Vreau să-mi audă cântecul și lasă-mă apoi între maluri, să fiu veșnic prizonierul lor. Te învoiești? Fie.
dispărut ucenicul olarului. Iată locul dintre străzi, e gol. Și vântul s-a potolit din senin. Bărieta, ucenicul a pierit ca prin farmec. Căutați-l să nu vă scape. Trimite ștafete până la hotarele țării. Dau jumătate din împărăție celui ce mi-l va aduce. Stăpâne, nu e nicăieri. Am răscolit toată împărăția. Blestematul! Au trecut o zi, 2, 9. Oamenii au început să-l uite pe ucenicul olarului. Numai fata împăratului tângea. Sufletul ei era bântuit de același dor nespus și luase obiceiul să colinde în toiul nopții ulițele mărginașe ale cetății, chemată spre acele locuri de un glas tainic. Și într-o seară Lacule cu unde de argint, aș vrea să mă culc pe malul tău, să adorm legănată de ape. E sufletul atât de greu. Ce șoptești în limba ta neînțeleasă? S-a pornit și o boară de vânt. Apele au început să se rotească și parcă plâng. Ce-i asta? N-am mai auzit niciodată așa ceva. Lacul cântă. Din adâncuri se aude un glas minunat, ca un clinche de clopoței. Ucenicul s-a ținut de cuvânt. Cum am putut trăi atâta vreme în bezna de moarte a acestei cetăți? Îți mulțumesc, dragul meu. O să rămân cu tine pe vecie. Glasurile noastre or să se unească într-un singur cântec și toți oamenii or să-l asculte. Undelor, călătoarelor, luați-mă cu voi. Vreau ca să mă fac trestie pe lac, vântul de-o băteau, eu mă legăna, apelor cântau. Și deodată trupul fetei de împărat începu să se subțieze. Din brațe crescură frunze. Ochii ei mari se oglindiră în ape și dintr-o dată începură să plutească preschimbați în nuferi albi. Părul ei de aur se revărsă în unde ca o bătase foșnitoare. 30 de mărite, împărate! Nenorocire! Cum îndrăznești, slugă necredincioasă, să-mi tulburi somnul? Am să scurtez capul. Ascultă-mă întâi, stăpâne. Lacul de la marginea cetății cântă. Ce? Oamenii s-au trezit și ascultă vrăjiți. Blestematul acela de cântec o să le lumineze mințile și o să le înarmeze brațul împotriva noastră. Suntem în primejdie, stăpâne! Deschideți ferestrele! Vrăjitorie o mai fi și asta. Oh, lac blestemat! Am eu ac de cojocul tău. Am să-ți sec apele. Căpetenia oștilor! Poruncă, stăpâne! Ia-ți o mână de oșteni curajoși, să mi se aducă paloșul și pregătiți-mi calul. Da, stăpâne! Voi merge eu însumi în fruntea voastră. Nici o putere din lume nu va izbuti să mi se împotrivească. La marginea cetății se adunase lume multă ca să asculte minunăția de cântec izvorât din undele lacului.
Oamenii stăteau încremeniți și în sufletele lor înfloreau mugurii bucuriei. Pentru prima dată, după ani și ani, îndrăzniră să ridice frunzele de la pământ și odată cu privirile lor începea să se ridice și iarba. Pe ramurile copacilor răsăriră flori, deasupra lor se roteau în zbor vesel rândunele, se făcuse din nou primăvară. Priviți, priviți în undele lacului, se oglindesc chipurile ucenicului de olar și al fetei de împărat. Ei ne-au adus cântecul. Ei au chemat înapoi păsările. Să fie binecuvântați! Oameni buni! Oameni buni, fiind slujitori împăratului înarmați până în dinți! Vor să ne răpească darul acesta minunat! Să nu-i lăsăm! Răzvrătiți! Oșteni! Alungați pe netrebnici aceștia! Să nu mai aud un murmur! Lac blestemat, ai să amuțești în curând. Dar ce văd? Chipul fetei mele și al ucenicului în unde? Așadar v-ați unit împotriva mea. Vreți să-mi smulgeți coroana de pe cap, să-mi năruiți puterea care domnește de veacuri asupra acestor ținuturi. Oșteni, biciuiți apele lacului! Așa! Așa! Trupurile voastre sunt încă vii, apele s-au înroșit. Biciuiți! Biciuiți fără milă! Așa! Tăceți odată! Am să tai eu însumi trestia asta blestemată! Minăția ta, nu pune picior în undele lacului! La o parte! Îl cuprind apele! I-au ajuns până la clăsne! Până la brâu! Până la subsuori! Până la gât! Subire! Bine mă fac trestie pe la. E vocea domniței. Da. Să fugim, oșteni! Să fugim, domniței! Ajutor! L-au înghițit cu totul. Vântul dobătea, eu mă legăna apelor cânta. Poate că povestea aceasta nu s-a întâmplat niciodată. A născocit-o vântul, jucându-se printre ramurile unui copac bătrân. Cine știe? Eu am auzit-o într-o seară, la marginea unui lac străjuit de trestii, și apele cântau. Legenda licuricilor. Scenariu de Călin Gruia. Pe vremea babelor frumoase și a copiilor cu minți, soarele era împărat peste stele și luceferi și nimeni nu ieșea din cuvânt, pentru că minte mai luminată ca a lui nu se afla pe atunci. Ca oricărui împărat îi plăceau vorbele de laudă și mai ales podoabele pe care le purta pe frunte, pe piept, în urechi și pe degete. Împodobite erau și roțile trăsurii lui și caii cei albi ca omătul, iar biciul cu care îi îndemna sclipea ca un fulger. Împăratului îi plăcea să stea mai mult pe tron, înconjurat de stele tinere și frumoase, îmbrăcate în rochi lungi și care tot timpul îi povesteau cântând din harpe de argint legende vechi
și nepieritoare. Pe vremea aceea, soarele avea un argat pe care îl trimitea să lumineze lumea cu un felinar mare de aur, în care clocoteau topite o mulțime de pietre scumpe. Într-o zi, soarele îl pofti la el pe luceafărul albastru, care strălucea peste pustiuri și singurătăți. Să fii slăvit în veci, luminăția ta. Ia loc, supusul meu. Cum o duci acolo unde te-am așezat eu? Bine, măria ta. Numai că nu văd nimic în jur, ci doar nopți negre, neclintite și pustietăți nisipii. Și n-am niciun vecin, nici o vecină cu care să stau de vorbă. Și câteodată mă doare capul de atâta tăcere. Crezi oare că ești nedreptățit? Că ești pus la pedeapsă? Cum ar putea să-mi treacă prin minte asemenea gânduri? Uite, clipa asta când îți privesc măreția nu poate fi plătită nici cu 1000 de ani de întuneric și singurătate. Prea bine, supusul meu supus. M-am gândit de multe ori la tine. Și iată că acum te-am chemat să-ți încredințez o solie aleasă. Vezi, nu că aceea roșcată, albăstruie, înpresurată de pulberi? Da, măria ta. E pământul, o planetă măruntă făcută din țărână și apă și care n-are strălucire. Dar pe acea planetă trăiesc niște făpturi minunate. Ele își spun oameni. Așa o să le spunem și noi. Pe nicio planetă n-ai să găsești atâtea meșteșuguri câte au născocit oamenii. Sunt un fel de zei neastâmpărați și scoditori, îndrăzneți și stăpâniți de vise mult mai mari decât planeta lor. Ei, acolo te trimit eu, cu brățara asta și cu nestematele astea. E acolo un meșter de podoabe fără pereche. Intri la el în casă și spui: soarele m-a trimis, așează pietrele prețioase, cum crezi tu că e mai bine? Brățara va fi dăruită unei împărătese. Atât. Mai mult să nu vorbești nimic. Câteva zile poți să te plimbi și tu prin lumea lor și apoi să te întorci. Ce spui de această solie, băiete? Frumoasă, măria ta. Mă cinstește și mă încredințează ca de atâtea ori de dreptatea ta, de bunătatea ta, de înțelepciunea ta. Dar nu știu cum am să ajung până la nuca aceea roșcată albăstruie. Te îndoiești tu oare de puterea mea? Nu, stăpâne. Întâi am să-ți dau chip de om. Bea din licoarea asta. Mă simt minunat. Mă văd în oglinzile tale și sunt frumos. Și acum? Mi-ai făcut drum colorat de aici până la pământ. Ți-am întins curcubeul pe care vei merge fără nicio teamă. Hai, pune piciorul pe el. Nu se clatină, nu se sfară. Îndrăznește. Rămâi cu bine, luminăția ta. Drum bun și nu te lăsa iscodit. Între negustori să spui că ești negustor, între vitei să spui că ești viteaz și așa mai departe. Și vezi, nu sta mai mult decât ți-am îngăduit și mai ales nu te uita la fiicele oamenilor. Cu bine, măria ta. Cu bine, măria ta. Cine ești tu? Ce făptură?
tu cine ești? Un călător, un drumeț străin. Și n-ai mai văzut oameni? Nu, adică da, dar nu ca tine. Inima îmi spune că ești fată de împărat. Oh, inima te înșală. Sunt o fată ca atâtea altele. Dacă florile din jurul meu îți par împărăție, atunci sunt împărătița lor, că eu le-am semănat. Dar ce faci? Ce ții în mână? Ce ai pe genunchi? Cos, nu vezi? Cos, flori și frunze. Mă uit la cele de lângă mine și le pun pe pânză. Dar de ce n-ai mai văzut fete cosând? Ba da, dar nu erau atât de meștere. Și ce ochi ai? Și ce cosițe? Călătorule, lasă ochii mei, că n-au să se piardă. Și mai bine, spune pe cine cauți prin părțile astea de lume? Dacă ai vrea să crezi, acum mi se pare că pe tine te căutam. Da? Am auzit multe povești cu fete pământence, dar nu le-am crezut. La noi stelele, adică nu fetele, stau numai și se uită la soare. Văd că-ți plac glumele. Dacă nu ești grăbit, dacă nu vii de nicăieri și nu pleci nicăieri, ține cu amândouă mâinile sculul ăsta de ață, ca eu să-l deșir, să-l fac ghem. Ce cuvinte frumoase. Dar gura ți e cu mult mai frumoasă. Cât de pănios, spune-mi o poveste din țara ta. Văd că nu ești de pe la noi, ci poate de dincolo de ape, poate de dincolo de munți. Așa par? E adevărat, sunt din altă împărăție și m-a trimis stăpânul meu după ceva, dar eu n-aș mai pleca de lângă tine. Tu ai coase flori, eu aș depăna ața, păsările ar cânta, florile ar înmiresma poiana și noi ne-am uitat unul la altul și ne-am spune vorbe frumoase și nu ne-ar păsa de nimic. Bine ar fi, dar nu se poate. Trebuie să arăm pământul, trebuie să ne facem haine, trebuie să avem ce mânca, trebuie să avem cu ce ne încălzi când vine iarna și crapă pietrele de frig. Vine bătrânețea și trebuie să avem ceva pus deoparte. Nu pricep aproape nimic din ce spui, dar vorbele cântă ca niște stele fecioare, abia evite din plămădeala focului. Îți mulțumesc, voinice. Hai, lasă acum mâinile jos, am depănat sculul de ață. Ești cumva vrăjitoare? Că uite, nu mai știu la ce am venit pe pământ. Ce ai spus? Tot glumeți. Hai, nu-ți pierde vremea. Nu-i bine să te apuce noaptea pe aici. Du-te unde te-a trimis stăpânul tău, fă-i porunca și pe urmă, dacă vrei să mă mai vezi, tot aici mă găsești. Eu nu-s călătoare. Ai dreptate, multă dreptate, stăpânul e aspru. Cred însă că n-am să te mai văd niciodată. Poate numai de sus, dacă nu mă va pune iar de straje peste singurătăți. Nu pricep ce spui. Nu pricep. Și luceafărul albastru cu chip de voinic se depărtă uitându-se mereu în urmă la fata cu ochii verzi, ce tot flutura o basma înflorată. Luceafărul găsi meșterul. Meșterul puse pietrele prețioase la brățar și nu-l întrebă nici de unde-i, nici cine-i. Pe vremea aceea toți împărații pământului se credeau picați din soare și se asemuiau cu soarele și îi puneau pe supușilor să strige: tu ești soarele nostru. Luceafărul se mai uită la meșteșugurile oamenilor, mai stătu de vorbă cu unii, cu alții despre târguri, despre ploi, despre războaie și în cele din urmă se hotărâ să se întoarcă în împărăția soarelui. Atunci însă simți în inima sa un îndemn ciudat, tulburător, să nu părăsească pământul. Chipul fetei cu ochi verzi prinse a-i se arăta mereu înainte și parcă îi spunea cu glas duios și fermecător: vino să săpăm în livadă, vino să-ți scos cămașă cum n-ai purtat niciodată. Iarna îți voi spune povești și vom avea copii frumoși. Și mai târziu copiii noștri vor avea și ei copii. Și tot așa mai departe. Mai departe vom trăi prin ei și vor cădea stelele și se vor stinge zori
Dar noi nu vom cunoaște moartea. Vino, te aștept. Și luceafărul albastru se îndreptă către fata care-i vrăjise inima. Aș vrea să spun adevărul despre mine. Nu-i bine să ne uităm în trecut. Aproape că știu ce vrei să-mi spui. Că ai fost nefericit, că ai colindat lumea. Ești așa cum te-am visat eu. Așa cum te-am așteptat la vremea florilor. Drumețul meu bun și frumos. De acum nu vei mai fi pribeag, nici singur, nici întristat. Ți-am adus brățara cu nestemate. Multă vreme n-am știut cui trebuia să fie dăruită. Uite, brățara s-a făcut mai frumoasă pe mâna ta. Îți mulțumesc, norocul meu. Și noi o să o dăruim mai departe copiilor noștri, nepoților noștri. Dar ce ai? Pare abătut. Mi-e frică de atâta fericire. La ce se aude? Vin untașii. Am pregătit totul din vreme. Vin untașii, vornicii, druștele. Se vor întinde în mese cu bucate și vinuri fătoase. Tot oameni? Că doar n-or fiți mei. Se trăiască mirii! Și un pod ofiți mireasa cu flori și cu spice de grâu cu nună. Palnic, mire! Mai treceți pe la mese și nu vă uitați la bucate. Nu lăsați vinul să doarmă în cădi. Trăiască mirele și mireasa! Și nu cruțați încălțările nici pământul de sub ele. N-am văzut niciodată o nuntă. Dar unde-i trăit, dragul meu? Vreau să spun atât de frumoasă. Ai prietene mândre, vesele și tinere ca niște flori. Și atâția voinici. Și cât vin au băut moșnegii și niciunul nu și-a pierdut mintea. O să fim și noi bătrâni? Dragul meu, trupul tău luminează. Acum la căderea serii îmi dau seama. Luminează. Dar ce se întâmplă cu tine? Strălucești? Și spre nefericirea noastră voi străluci și mai tare. De ce? Ce taină duci cu tine? Ce vrajă? Soarele m-a făcut numai la înfățișare om. Și sunt încă pe jumătate luceafăr din împărăția stelelor. De acolo vin. Cum? Luceafăr? Și de ce nu mi-ai spus? Nu-i rău că ești luceafăr. De ce nu mi-ai spus? Am încercat, dar tu m-ai oprit. Simt însă că am să mă prefac în om în întregime. Și am să scap de strălucirea asta blestemată care mă dă de gol. Soarele va trimite după mine oșteni. De ce? Să mă pedepsească. Hai repede în casă, dragul meu, luceafăr. Hai! Uită-te pe afară. Strălucesc pereții casei, parcă ar fi zidiți din stele. Ce facem? Am să cobor în groapa din ungherul tinzi și dăm o lopată să mă ascund în pereții ei. Pământul o să mă ajute. Mă duc să văd. Nu se mai vede nicio strălucire. S-a lăsat noaptea peste lume. Nu te teme, minunea mea. De dragul tău mi-am nesocotit stăpânul și de dragul tău, dacă va fi nevoie, voi pieri. Dar acolo nu vreau să mă întorc. Pământul mă ajută. Simt eu că mă ajută. O să mă prefacă în om. În om adevărat ca tine. Ca ceilalți. Vezi cine bate? Cine
sunteți voi și ce căutați? Suntem ostașii soarelui și îl căutăm pe luceafărul albastru. N-am văzut niciun luceafăr pe aici, nu-i mai treziți pe oameni din somn. Dar am zărit o strălucire pe aici. O fi fost focul din vatră. Și noi oamenii avem străluciri. Și ce să caute luceafărul vostru la mine? Nu știm. Ne-a trimis soarele să-l prindem, să-l legăm și să-i ducem. Mai mult nu știm. Căutați-l, pământul e mare. Pământul e mare? Cum să fie mare? Dar de ce râdeți? Că pământul e mare! Cum să fie mare? Și a stat luceafărul albastru sub pământ 3 zile și 3 nopți. Și când a ieșit în pragul casei într-o dimineață, fata cu ochii verzi l-a îmbrățișat și i-a spus: Nu mai luminezi, nu mai strălucești, ești ca toți oamenii. După câte îmi dau seama, pe pământ sunt atâția care vor să strălucească. Dacă le-aș fi putut dărui lor lumina mea. Și nu te-a mai căutat nimeni și n-a mai bătut nimeni în ușa casei noastre. De acum înainte vom trăi fericiți. Hai să culegem poame dulci din grădina noastră și să ne scăldăm în iazul din marginea pădurii și să ne jucăm cu iezii cei țintați în frunte. Călăuzește-mă pe toate căile știute de tine, căci nu mai este mult și voi uita lumea din care am venit. Da. Și în locul ei nu va rămâne decât un fum fără niciun chip. Soarele! S-a coborât împăratul! Unde să fug? Urcă-te în rădvan, luceafăr rătăcit. Atâta îți poruncesc. Nu vreau să te mai slujesc. Mi-e drag pământul. Măria ta, nu mi lua. Îndură-te de noi, de dragostea noastră și te vom slăvi în veci. În fiecare dimineață și în fiecare seară te vom slăvi. Urcă-te în rădvan, luceafăr răzvrătit, și nu ne socoti porunca din urmă. Lasă-l, Măria ta! Eu l-am prefăcut în om. Nu mai are putere să lumineze. Nu-l pedepsi. Fii bun, mărite soare. Privește-l bine, frumoasă fiică a omului. Strălucește. Strălucește iar și mi-a vederea. Vai mie, slăvit împărat al stelelor. Uite, uite. Ține brățara, ți-o dăruiesc și eu. Și nu te întrista. Sunt atâția voinici vrednici pe pământ. Hai, căluții mei, hai! Și fata cu ochii verzi a rămas în pragul casei toată ziua. Și când a venit noaptea, a prins a se uita pe cerul înstelat și a căuta în îndepărtările înalte lumina luceafărului ei. Și-a privit săptămâni și luni de-a rândul, până când a deosebit o rază neobișnuită, albastră, care cobora în ograda casei sale. Și-și apropie de rază fruntea, obrajii, inima, și simți în tot trupul o bucurie tainică și-și dădu seama că luceafărul n-a uitat-o. Și fata îi vorbi razei de lumină, îi cântă, îi spuse povești și nu-și dădu seama de trecerea vremii. Și toți spun că luceafărul o auzea și se mâhnea în însingurarea lui. Într-o noapte însă își scoase coroana, o aruncă în hăuri și își dădu drumul pe pământ. Soarele, trezindu-se din somn, începu să strige: Opriți-l, oșteni! Opriți-l, comete! Opriți-l, văzduhuri! Porniți după el cai de lumină! Nu-l lăsați să se piardă, voi stele de aur!
aruncați în cale țesături de argint, multe țesături de argint. De acum nu mai poate nimeni să-l oprească. Luceafărul meu, nu te teme, nu vine nimeni după tine. Viteazul meu spintecă noaptea, apropie-te! Vai, cum l-au lovit văzduhurile cele potrivnice și cum i l-au prefăcut în scântei de foc. Coborâți scântei din luceafărul meu, coborâți. Am apă vie și am să-l fac cum a fost, din toate sclipirile voastre strânse la un loc. Și cum pulberea de scântei se apropia tot mai mult, fata întinse palmele să le prindă. Scânteile care au atins pământul s-au stins, iar cele care au căzut pe brațele fetei cu ochi verzi, în părul ei, pe rochia ei, pe obrajii ei, s-au prefăcut în niște viețuitoare mici care au prins a zbura în toate părțile și a lumina și a clipi din lumina lor și a se juca prin văgăuni, printre copaci și flori. Oamenii le-au spus acelor făpturi licurici. Și așa le-a rămas numele până în zilele noastre. S-ar putea ca povestea să nu fie adevărată. Nimeni nu pune mâna în foc pentru ea. Asta n-are nicio însemnătate. Dacă povestea nu e adevărată, licuricii sunt adevărați și ei pot fi văzuți de toată lumea în zilele de primăvară și de vară la căderea serii și seamănă cu un noroi mic de stele care caută pe cineva. Poate pe fata cu ochii verzi.